Bună ziua, mă numesc Pellegrini Lillo și vă prezint o resursă la disciplina matematică pentru clasa 7-a. Azi vom vorbi despre patrilaterul convex. Pentru a discuta acest subiect, prima dată vom face definiția, vom vorbi despre proprietăți și vom rezolva câteva exerciții. Să ne apucăm de treabă! Definiția. Pentru a descoperi definiția, vă rog să vă uitați la aceste figuri și încercați să le grupați în două mulțimi. Pe baza căror criterii ați face această grupare? O variantă ar fi să vă uitați la aceste două patrilatere pe care le-am încercuit. Îs diferite față de celelalte, ele se numesc patrilatere concave. Celelalte patru pe care le vedeți pe margine sunt patrilaterele convexe. Să încercăm să descoperim împreună diferența de ce se numesc patrilatere convexe și concave. Pentru a descoperi această diferență, vă atrag atenția asupra unei laturi sau asupra diagonalei unui patrilater. Dacă ne uităm atent la toate aceste desene, observăm ceva legat de diagonalele patrilaterelor, și anume, punctul de intersecție al diagonalelor este în interiorul unora din aceste patrilatere. La patrilaterele albastre, după cum vedeți, la absolut fiecare, punctul de intersecție a diagonalelor este în interior. Pe când, la acestea, care sunt desenate cu roșu, punctul de intersecție al diagonalelor nu există. Numai dacă am prelungit diagonala, ar fi un punct de intersecție, dar fi în exteriorul patrilaterului. Astfel, definiția patrilaterului convex ar fi: are vârfurile situate în același semiplan determinat de oricare dreaptă care include o latură a patrilaterului. Ce proprietăți are un patrilater convex? Vă întreb, cât credeți că este suma măsurilor unghiurilor într-un patrilater convex? Într-un triunghi știați că suma unghiurilor este 180 de grade. Da, ați ghicit, într-un patrilater suma tuturor unghiurilor este 360 de grade, pentru că patrilaterul putem să-l împărțim cu o diagonală în două triunghiuri. Astfel, dacă într-un patrilater mi se dau 3 dintre unghiuri, atunci al patrulea unghi îl putem calcula destul de ușor. Scriem suma tuturor celor 4 unghiuri și calculăm cel de-al patrulea unghi prin scădere simplă. Ceea ce putem enunța după acest exercițiu este că într-un patrilater convex suma măsurilor unghiurilor este 360 de grade. Să facem niște exerciții. Primul exercițiu este simplu. Mi se dau două din unghiurile acestui patrilater și totodată mi se dă că celelalte două unghiuri sunt congruente. Trebuie să calculăm măsura acestor două unghiuri. Iarăși vom porni tot de la aceeași informație că suma măsurilor tuturor unghiurilor e 360. Vom înlocui toate cele patru unghiuri, cele două unghiuri egale, observați că le notăm cu X, și de aici îl calculăm pe X. Ne dă că unghiul necunoscut are 104 grade și 30 de minute.
o altă problemă. Aici, dacă vă uitați, informațiile sunt date codat. Nici unul dintre unghiuri nu mi se dă exact, dar despre fiecare am o informație. Vreau să calculez măsura fiecărui unghi în acest patrulater. Iarăși îmi scriu aceeași relație, suma tuturor măsurilor unghiurilor 360 de grade. Înlocuiesc fiecare unghi în parte și îl calculez pe X. Obțin că X egal 20 de grade. După ce l-am calculat pe X, înlocuiesc acest X în valorile originale și o să aflu absolut fiecare dintre unghiuri. Pe acest desen puteți să și vedeți figura desenată unde sunt marcate unghiurile. Și încă o problemă. Informațiile le vedeți pe toate pe desen. Ceea ce știm este că această semidreaptă KQ este bisectoare. Celelalte unghiuri avem aceste informații care le vedeți pe desen. Trebuie să calculăm măsura unghiului I. Pornim de la informație că acest KQ este bisectoare, deci înseamnă că ambele unghiuri au 40 de grade. Totodată vom calcula măsura unghiului JQK, care este suplementul unghiului de 127 de grade, are 53 de grade, și pe urmă, în acest triunghi, vom scrie suma măsurilor unghiurilor. Într-un triunghi, suma măsurilor unghiurilor este 180 de grade. Înlocuim, obținem o ecuație de unde putem să aflăm că X este 29 de grade. Ne reîntoarcem la acest patrulater, deci la patrulaterul KLIQ, unde calculăm măsura unghiului L, ne dă 115 grade, și după ce știm toate cele trei unghiurile în acest patrulater, putem să calculăm măsura unghiului I. Din 360 scădem suma celorlalte trei unghiuri și obținem 78 de grade. Vă propun o problemă ca și temă. Într-un patrulater convex, măsura unghiului A este cu 15 grade mai mare decât măsura unghiului B, dar măsura unghiului B este jumătate din măsura unghiului C. Măsura unghiului C este cu 30 de grade mai mică decât măsura unghiului D. O să vă rog să calculați măsura unghiului A. Eu vă mulțumesc pentru atenție și să ne vedem la următoare resursă. La revedere!